Bună, dragii mei, și bine vă găsit la un nou joc. Evident, astăzi vom juca Tic-Tac, adică toaie, adică X și 0. Hai să intrăm. Nu uitați de like și de vizualizări foarte multe pe canalul meu YouTube, evident pe George Vlog Gameru. Dragii mei, nu mai pot să fac vloguri lungi de 20 de minute, ci că trebuie să reconfigurez contul. Hai să vedem, jucăm X și 0. Versus computer versus așa, computer. Ok. Eu sunt. Punem 0, 0, 0. Normal, m-a luat. Mai încercăm o dată. X0, X0. L-am blocat. Joc stricat. Deci nu uitați de like și de vizualizări dacă mai vreți jocul acesta. X0. Bă, dar nu mai joc stricat, mă. Trebuie să punem dat. Da, hai că nu mai joc așa. O să dau casă. Dă-i tot asta, jucăm așa. Asta nu pot să fac așa full. La easy. Nu știam pe asta. Ați văzut? Win. Da, nu uitați. Mai încet pentru că e nașpa. Te-am luat. Cât avem 2 minute. 2 în continuare. Nu uitați de like și de vizualizări. Deci mi se pare super tare jocul acesta. Băgăm așa. Joc stricat. Băgăm așa. Și băgăm așa. Joc stricat. Așa. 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 Deci, dacă mai vreți jocuri cu George Vlog Gamer, nu uitați de like și de vizualizări. Eu sper totuși să reconfigurez totuși contul să fac și de 20 de minute, dar nu cred că pot pentru că standoff. De când a băgat standoff 2 așa, upgrade. Cât mai vrei să mai fac standoff 2? Pentru că da, văd că a băgat un upgrade ca lumea. Da, mă uitați să blochez în partea aia. Nu uitați de like și de vizualizări. Că ești prost, te bag așa. Joc stricat. Deci nu uitați de like. Dacă mai vreți jocul, nu uitați de like. Și apropo, vreau să vă spun ceva. O să reconfigurez contul și cred că am mai zis asta. Păi băieți, mi se pare super tare jocul. X. Mă. M-a luat, mă.
Da. Nu uitați de like și de vizualizări foarte mult pe canalul meu YouTube. Cu voi a fost George Vlogul Gameru. Jagoro, pa, pa. Ferește-te de